Cât de mult spațiu e acum fără spalul ăla vechi? Stai să vedem cum intră alea două, că te în capă. Hai să facem frânele mai întâi. Dar pompa e nouă, parcă. Da. Viața la țară cu RX-7 nu trage tare, dar te dă pe spate. Păzea că și-a luat nepotul tricou. Ăsta e ăla al meu sau? Nu, dar ai dat-o. Când îți iei RX-7? La 17 ani. La 17 ani? Da. Bravo, uite, îți păstrează mai cu un RX-8 până atunci. Sau... De câți români e nevoie să faci cablajul la 2 ventilatoare? Ziua de dinainte de Paște a fost ceva mai lungă decât mă așteptam inițial. Mike a lucrat toată ziua să refacă instalația electrică a mașinii. Am instalat câteva relee noi și o cutie pentru relee, am schimbat și câteva siguranțe. Iar în a doua parte a zilei, după ce am trecut prin 2 ploi, ne-am apucat să montăm și ventilatoarele spal. Inițial ne-a fost un pic teamă că acestea nu vor avea loc pe radiatorul Coyorad, însă Mike a reușit să le găsească o poziție ok. Ce mi s-a părut amuzant e că în momentul în care le-a programat să plece la 80 de grade, am pornit mașina a ajuns la temperatura de 80 de grade, iar în momentul în care acestea au pornit, nici nu măcar nu se mai auzea motorul, atât de zgomotoase erau. Partea bună e că temperatura ajunsese la 81 de grade și după doar câteva secunde de funcționare a coborât până la 77. Zic cu iepurașul. Da, mâine este Paștele, deci azi e sâmbătă, ceea ce înseamnă că Mike a venit de la București ca să montăm niște chestii la Mazda. Da, mașina se încălzea un pic ultima dată când am ieșit și știam de problema asta de acum vreo 2-3 ani, pentru că ventilatorul pe care l aveam înainte, spalul era prea mic. Mi s-a recomandat să trec la 2 spaluri, ceea ce s-a și întâmplat. Care sunt mult mai beefy. Foarte sturdy, foarte grele. 2000 și ceva de CFM, nu mai știu. Cred că 2700, am impresia, per bucată. Per bucată, da. Față de înainte, cred că aveam 3000 total. 1600. 1600 doar atât? Nu, e panorama ăla, da. Înțeles. Da. Și a venit coletul la Race Shop și am primit și un breloc și... Și a venit și coletul din Japonia cu bezelul de la Warning Lights, pe care îl comandase. Se cheamă într-un fel display-ul ăla, nu mai știu. Bezel. Light Warning Bezel Dash, ceva de genul se cheamă. Da. Ideea e că îl comandasem de la Atkins acum câțiva ani și s-a pierdut prin cutii pe undeva, deci e a doua oară când mulțumesc Mike la un pentru garaj cadou. de moto, nu? Da, probabil la un garaj de moto. Da. Bine, și mai verificăm și frânele. Astăzi a venit Mike cu lichid de frână nou, că data trecută încă nu avem pedală suficient. Mulțumim celor de la Motul care nu ne-au dat nimic. Hashtag, Doamne ajută, mi-au dat în trecut, deci ok. Da, corect, da. Eu ani de zile am lucrat cu ei. Deci da, okay. nu la mașină. Nu la mașină, da, nu la mașina asta, dar la mașina lui Paul Andronic am avut mai de mult. Da, la Evo. Când erai tu tânăr. Când tot vorbeam de viteză în coastă, da. Și ce părere ai? Crezi că reușim să facem ceva și cu presiunea în turbină? Ziceai tu data trecută că poate blocăm solenoidul. Nu-l blocăm, verificăm tija, filetul. Că la 0,3 pare destul de leșinată mașina. Verificăm filetul de la tija, la rotator, să vedem dacă e piulița acolo sau nu. Dacă am face măcar 0,6 m-aș bucura, dacă ne ducem 0,8 deja ar fi... Nu, alt actuator. Alt actuator. Dacă nu mergea la ți-am zis, Da, bine, încă nu avem geometrie la roți, încă n-am rezolvat cu rulmentul, deci o să fie still sketchy. Da. Dar ne pregătim pentru Sideshow Fest în august. Cred că o să fie singurul eveniment de anul ăsta. La câți bani am băgat până acum? Nu e până acum. Da. Zi-mi despre Dealul Negru. Dealul Negru a fost ok. Era mai liber. Adică Waze-ul a fost bătut azi. Păi e Paștele mâine, bro. E Paștele, da. Doar noi lucrăm la mașini de Paște. Da, pe ieri unde eram? Ieri terminam cablajul, da? Vrei să vezi cablajul? Să cablajul la ce, la RX-8? La mașina care nu merge. Așa vom zice de acum încolo, mașina care nu merge? Exact. MSD, crimped by myself. Wow. Race Dawn support dedicat. Mișto, ok, da. Asta mă uitam că e mișto suportul. Da, pe nu l-am făcut eu, îți dai seama. Puteam să copiez, dar... Da, nu pare imposibil. Da. Mult mai compact decât... Da, mufle de... cum se cheamă?
semnalul de la cablaj de fabrică, de dual time, așa, de bobinele și aici două relele separate pe leading și trailing, în caz că... Să le poți verifica? Da, plus siguranțe și plus-minus, plusul la panou de siguranță, minusul pe motor unde o să vină un cablu gros de la baterie din spate, ca să fie direct la baterie. Zice că s-ar putea să le vinzi până la urmă? Și asta, nu știu, vedem. Dacă e caput mașina, da. Și ăsta e în habitaclul buton, știi, să ai antifurt, gen. Adică te oprește bobinele, că practic acționează relele și le taie. Da, e și tot mai ok, adică decât ultimele cablaje, ca să zic așa. Stil amator, dar prezentabil, știi? Zi-mi de RX-7, cum arată cu jantele noi? Arată bine, doar că se murdăresc instant. It's like fucked up. Ce te aștepți? Salbe. Dar sunt fix jantele de pe mașina de Dion GP, am impresia. De pe poza ce mi-ai dat tu? Da. Da. Doar că n-ai body kit-ul de Dion GP. N-am așa ceva, nu avem bani, nu. Și am... Mă rog, am mai lucrat un pic la electrică, claxonul, merge în sfârșit, că nu mai mergea, că am schimbat volanul. Ah, dar chiar volanul, nici măcar nu știam, a fost surpriză. Ce volan e ăla? China? Ok. E un pic mai mare, nu? Foarte puțin, da. Dar era un pic mic volanul tău, la ajustări sensibile era dar nici greu nu de... aveai loc, că era în față. Și el are distanțierul, quick release-ul care te-a dat în spate și acum poți să stai cu picioarele cum trebuie, adică normal, și puțin lăsat pe spate să încapă și casca eventual, că ajungi la volan acum cum trebuie. Înainte nu puteai să faci asta. Bine, și oricum se face rău dacă stai pe spate și mergi tare, adică nu văd rostul, dar știi cum e, trebuie să băgăm asta. Dreapta nu se mai... La FD? Deci nu era special feature, era problema, că nu se ridică decât un far. Nu că se ridică, că i-am scos mufa, că nu se mai închide și nu știu dacă ține în cablu. Că cablul stau în oala de la far, știi, cablurile. Păi și n-ai încercat cu WD-40, că la mine parcă așa a mers. Nu, m-am uitat pe partea cealaltă la tijă și mi se părea că stă invers poziția și nu știam motorașul cum acționează și trebuie să mai umblu la el să văd dacă... Dar las așa, I don't give a shit. Dar știi că am modul de sleepy aici, nu? Păi da, dar cred că e pentru asta. Da. Nu cred că cred că tot așa, uitat prin vreo cutie. Diferă oricum, știi? Trebuie să punem și neoanele pentru table japoneze. Alea nu știu dacă sunt bune. De ce? Calitativ mă refer. Că... Măcar să țină la un eveniment. Păi nu știu unde să le pun, că tu n-ai scut, n-ai nimic, o să vadă ca naiba. Trebuie pus în lipul ăsta cumva. Da, acolo e loc. Nu, la praguri nu știu cum se prinde. Să-ți dau negrese acum parcă n-aș. Păi nu, că are banda adezivă cu 3M. Deci că nicio șansă. Bro, da, mă rog, putem să o punem pe capre, să curățăm cu perie de sârmă, să-i dăm o curățare cu un alcool și după aia cu vopsea și să lipim de suprafață curată, dar... Cât de mult spațiu e acum fără spalul ăla vechi? Stai să vedem cum intră alea două, că te în capă. Hai să facem frânele mai întâi, că alea sunt mai importante. Cred că e a 3-a oară sau a 4-a oară? Nu, că am tot reparat conductele, știi că nu găseam fitting-ul ăla pe dreapta spate și după aia am făcut eu cu Vali într-o seară și am aerisit doar rata aia, știi, și nu știu dacă mai era nevoie de aerisit sau nu. Dar pompa e nouă, parcă. Da. Ajunge. Mai pun caprele, o las un pic pe cric, nu? Că nu durează mult. Da. Dar n-am luat pistolul și... Viața la țară cu RX-7 nu trage tare, dar te dă pe spate. Ce? Deci vinzi kitul de bobine sau nu? Dacă vrea cineva kitul de bobine, e vreo 700 de euro. Deci să-ți dea un DM pe Insta, nu? Da. Am de scule, că nu mai merge. Așa, ăsta. Care e? Ăsta e mai departe, nu? Parcă. S-au ruginit astea. Yay! Și discurile de frână arată foarte bine. Și astea trebuie polișate. Nu știu dacă merg. Ar trebui să meargă, nu? Ar trebui, sper. Am de ăla de polișafaruri cu polimer. Poate. Trebuie curățată toată mașina, nu vezi că e... Păi nu, zic așa, pus scoci aici, a dat un pic mic și făcut calm, nu știu. Trebuie să dai cu 8. Păzea că și-a luat nepotul tricou. Ăsta e ăla al meu sau? Nu, dar ai dat-o Când îți iei RX-7? la 17. La 17 ani? Da.
Bravo, uite, îți păstrează mai cu un Eric Soft până atunci. S-au rugit și frânele, nu? What the fuck, man? Păi n-am mișcat-o de 2 săptămâni. Da. Asta probabil la primul... sau zici că ai rugină chiar nasoală? Nu, e de la... Stat. Da, trebuie A plouat la îngro. să-ți ieși tu în garaj. Da. N-ajunge. Hai că-l dau pe aici, că aici ajunge. Pump it up. Ok, am făcut frânele și acum? Ventilatoare Și ambreiajul, mersi. și ambreiajul. Ce facem acum? Solneido de la Westgate, care nu face click. Și releele și cablajul la ventilatoare. Deci dacă reușim astăzi să avem și boost și temperaturi curat scăzute, it's a winning day. Da, doar că mai greu. Toate firele astea făcute în varză. Hai, mă. Pedro. O știi și tu? Tot internetul o știe. E la fel ca aia cu tipa Itasha de era, știi? De apărea și dansa pe mașini. Nu mai știu. Dar nu mai știu care era piesa aia. Fetița aia japoneză. Aha. Da. Fetița aia anime. Intră în stand-by și ecranul? Da, când filmezi, da. Nu. Nu? A fost să apeși un pic pe ecran sau pe buton. Zi-mă. Ce o cheamă Itasha? Sau ce era Itasha, așa se zice la gagicile animate. la anime? Da. Și e un stil de a colanta mașina cu Itasha. E manga sau hentai? E manga. Deci cred că poate să fie de oriunde. Da. Nu știu dacă ai curaj să Depinde ce pui gusturi ai. un squid pe mașină și Poți cu... să pui cu partea dorsală cu ușița la rezervor, erau unii oameni, știi? Nu, asta nu. Puneau la ușița de rezervor, venea fix fundulețul, știi? Da, Pe ea plecat. ghiși ce am văzut ieri la Daikoku Futo. E30, White Body, Liberty Walk cu K24 Turbo. Ai dat ceva video, da. Ai mai văzut roată? Nu, dar nici nu m-ar pasiona că costă prea mult. K24 ieftin, bro. Don't say that. Ce trebuia să fie un job de câteva ore, s-a transformat în? Într-o lucrare de o zi, Tot de câteva ore. mai multe ore. E ok. It's all good. Asta am zis că îl ascundem aici în spate cumva. How do we... Așa? Tot e lung. E prea lung. E prea lung. Ce vrei să-i fac?
Cam așa. De câți români e nevoie să faci cablajul la 2 ventilatoare? Nu mă, refacem la toate releele, că punem o cutiuță să ascundem releele ca să nu mai arate nașpa. Că erau aici niște fire de... Ce-am făcut șoricei? Sunt în mașină sus pe pungă. Imediat. Adică, de fapt, nu. Așa. Nu? Ca să le prindem pe toate. Iar ăsta este încă un releu care intră în cutie, ok. Faci exerciții de dicție? Da, tot timpul. Ca să pot vorbi la cameră. Cum era aia? O să râzi, dar fix cu creionul în gură se făceau exercițiile de dicție. I know. Cine era? Nu tatoiul, doamne. Teo, parcă, nu? Ce Teo? Trandafir. Nu știu. Nu? Eu am făcut la dicție.ro. A, există școli? Da. Ce tare. Dar pentru ce? A, când te-ai apucat de canal. De video, da. Dar n-a ieșit nimic. Never pulled through, da. Nu s-a transformat în finalizare. Ca să zic așa. Chiar așa, au mai făcut ceva, nu? Nu multă activitate. Cred că video ăsta oricum o să iasă înaintea videoului din Ungaria. Deci dacă ăsta cu ochii pe canal... Că, mă uitam și la ce mai avem de editat și cred că le fac eu săptămâna asta. Sincer, că am timp, ca să zic așa. E bine. Deci dacă aveți nevoie de un mecanic, Editor, electrician, editor, fotograf, contabil, da. Get in touch. Aplauze, sunt omul bun la toate. Get in touch. Păi nu, chiar așa scrie pe LinkedIn. Jack of all trades. Pentru că, you know, It's not an overstatement. life pushes you to become one. Zugrav, ce mai e? Stai așa. Zice mai. Vopsitor. Vopsitor, nu, vopsitor Cinichigiu un pic. Nu. Designer de interior. Da. Mi-ar face plăcere să lucrez cu domnul Pătrașcu un pic, dar nu știu dacă are nevoie de ajutor. Care Pătrașcu? David. E designer de interior? Tatălui. Are firmă de mobilă. Nu știu. And stuff. Hai că mai erai bun la ceva. La ce mai erai bun? Engleză. Cursuri de engleză de copii. Nu știu. Zici și tu. În Japonia. Ce? Se preda engleză. Da, am auzit că se practică chestia asta. $1500 pe lună. Which is Not a lot. not a lot, da. E sub minimul pe economie. Sub minimul pe economie de acolo? Da, adică o să ai nevoie de asta e practic part-time job. Și mai trebuie să lucrezi la 7-Eleven sau ceva. Da. Just to make a living. Well, if I can get my FD there, I can work at 7-Eleven, so... Nu? Da. I'll just park it there. Până îl fură cineva, Employee. Nu fură nimeni nimic în Japonia. Nu te teme. A lot of guy gender. I'm not worried E mare scandal cu vloggerii care vin și fac tot felul de tâmpenii. Care vin și se mută acolo, vrei să zici. Care vin și doar să filmeze. Interzici cum? Că... Zi, nașule, de câți români e nevoie să faci instalația electrică la un RX 7? De 3. Unul să schimbe și 2 să se uite, nu? Unul să bea și unul să uite. Filmeze. Și unul să uite. Ai trecut pe vin? Da, roșu. Pe vine Paștele, mai un pic. Vin pentru vine. Vin. Vin pentru tine. Vin. Da. Zi, și ne-am apucat. Și ne-am apucat de ventilatoare. Cel mai simplu așa. Un pic înghesuit acolo. Ca să știu unde bagi, da. Așa, găurește-mi radiatorul. Hei, uite, a ieșit pe partea cealaltă. Ia zic, ca să ajungi la nirvana, întâi trebuie să găurești radiatorul. Ca să porți merge vara. Ce ciudă mie că nu mai știu cum se numeau șoricei în Polonia. Nu vă nume foarte... tritiki. Tritiki? Da. Sună cunoscut? În Grecia? Nu, în Polonia. Podiki. Podiki în... Pe bune? That's close. Tritiki nu știu ce era, altceva. În principiu, după astea două ventilatoare, cred că nu mai trecem în veci de 90 de grade, nu? That's my hopes and dreams. Shudă, udă, hudă.
Nu văd. Can't see shit, ca să zic așa. Pe românește. Am nimerit? Da. Hei. Și e suficient de lung cât să-l mai poți securiza? What do you mean? Nu trebuie securizat șoricelul? Să-l prinzi? Să-l fixezi? Yes, that's what I'm trying to do. Că vine asta aici. Ah, ok. N-am mai văzut sistem din asta. It's like spring-loaded. Și vine în asta. Very safe. The only issue is... No, it should be fine. Should be fine, dar trebuie să iau dintr-o margine, că o să stea pe margine. Teoretic veneau cu piciorușele fixate aici, pe astea, pe urechiușe și pe picioruș, dar n-aveai loc, știi? Intrau 4 piciorușe aici care au extra, costau un plus, care să intrau în urechiușele astea și îți puneau o talpă aici, știi? Pe care puneai curăței și toate cele, dar... We cannot do that. You should have gotten them, man. Păi nu încăpeau. Da, deci n-a fost vorba de bani. Imediat după ce maica a plecat, eram înfierbântat și am zis nașului și nepotului meu, hai să ieșim la o plimbare. Inițial ei au sugerat să nu facem asta pentru că era ziua de dinainte de Paști și era posibil să fie aglomerat satul și să fie chiar și o patrulă locală care să urmărească buna desfășurare a circulației pe drumurile publice. Am zis că o să ieșim totuși la o plimbare scurtă. Până acum, de fiecare dată când ne-am plimbat, mașina a avut o limitare la 5500 de turații. Am reușit să o scoatem data trecută, dar ei n-au mai apucat să meargă cu mașina de atunci. Și da, am plecat cu mașina prin sat, am lăsat-o să se încălzească. La un moment dat am văzut o mașină de poliție parcată. Am mers încet, fără probleme. În momentul în care am ieșit din sat, am văzut cum merge treapta a doua. A accelerat destul de ok în treapta a doua. Nu am apucat să mă uit și la indicatorul de presiune de boost, pentru că era și întunecat și totul s-a desfășurat foarte repede. Cert e că la un moment dat am auzit un zgomot, mi-am dat seama că s-a întâmplat ceva sub capotă și am tras repede pe dreapta. În momentul în care am tras pe dreapta, m-am dus direct să văd ce s-a întâmplat sub capotă și am observat în depărtare cum venea mașina de poliție cu girofarurile pornite. Am crezut că veneau după noi, dar nu, n-a fost cazul. Nu am reușit să-mi dau seama la fața locului ce se întâmplase, așa că am condus până acasă încet. Cert era că nu mai aveam boost și presimțeam că deja e iar o problemă cu blow-off valve-ul. În momentul în care am ajuns acasă, ne-am dat seama că problema era una simplă și relativ stupidă. După ce am umblat în partea din fața mașinii, am uitat să conectăm tubulatura de la intercooler, sau cel puțin era conectată, dar nu erau strânse colierele. Și în momentul în care turbina a făcut boost, a sărit și ne-a lăsat pe aspirat. Deci partea bună e că am ajuns acasă întregi, nu s-a întâmplat nimic, am reconectat colierele. În momentul de față trebuie să ajung neapărat cu mașina la Râmnicu Vâlcea. Am vorbit cu Alex Lucian, cu colegul nostru de echipă care are RX-8-ul cu motor de Audi TT.
Mi-a recomandat pe cineva foarte bun la Râmnicu Vâlcea care s-ar putea ocupa de geometria pentru mașina mea. O să încercăm să coborâm un pic și suspensia, să lucrăm un pic și la camberul pe roțile de față și sper că după aia mașina va merge foarte bine. Ținând cont că astăzi este duminică, pot să vă zic că în câteva zile ne vom vedea la București, la Polyfest, acolo unde Mike va duce FD-ul. Deci pe 17, 18 și 19 mai ne vedem la Polyfest în București. Și da, probabil va mai dura puțin până voi reuși să aduc FC-ul la un eveniment, dar puteți să urmăriți update-urile aici pe canal ca să vedeți cum merge treaba. Vă mulțumesc că ne urmăriți!